Broșura companiei miniere trece în revistă starea actuală a localității Roșia Montană. Povestește despre cele 300 de case din centrul istoric, unele dintre ele în reabilitare, și zonele protejate deschise vizitatorilor, monumentul funerar de la Tăul Găuri, dealul Carpen, Piatra Corbului. Este un ghid care prezintă Roșia Montană așa cum este ea astăzi, cu potențial turistic mai puțin valorificat sau nevalorificat, dar și ce poate însemna Roșia Montană într-un context turistic odată ce începe proiectul minier. În paralel, Fundația Culturală Roșia Montană, care este împotriva proiectului minier, editează la rândul ei un ghid turistic despre traseele montane și monumentele de patrimoniu. Acest ghid se referă la zona Roșia Montană și la traseele turistice ale acestei zone. Și este ca o completare și un sprijin, să spun, pentru proiectul nostru care este în derulare, în al doilea an de proiect, Roșia Montană, un peisaj cultural în transformare. Amândouă broșurile vor fi puse la dispoziția turiștilor care vizitează Valea Arieșului.